Salut! Scuze. Salutare și bine v-am regăsit la un episod. Astăzi ne vom juca RIP, un joculeț, nu știu dacă e horror sau nu, o să vedem și o să pun descrierea după aceea. În primul și în primul rând o să-l joc așa, îmi pare rău că se vede așa, n-am ce să-i fac. Face parte din joc, n-am ce să-i fac, nici mie nu-mi place cum se vede. Și hai să vedem cum se joacă. Ok, pare că trebuie să mă învârt în parte. Colectează 7 gemuri, ok? Nu pot să le iau pe toate. Nice. Ok. Get ready. Și gata. Ok. Hai că știu ce engleză. Vai, mamă. Ui! Uite un gem acolo. Să-l iau. Mamă. Uite un gem. Uite-l. L-am luat. Ok. Pare. Oh shit. Nu pare atât de horror. Cad. Cademet. Nu pare atât de horror. Slavă de frânsa. Scuzați-mă pentru notificările pe care le primesc pe parcursul live-ului, pentru că pe parcursul... Oh my god. Și pe parcursul clipului. Doamne, ce mă apucă, mă? Cred că fac live. Ce mă apucă de... Trebuie să fac mai de urmăritori în care aș putea să fac live. Pentru că mi-aș fi dorit. Cad, oameni buni. Cad. Încă unul. Hai, oameni buni, că mai... vai. Azi o să fac live cu 2 joculețe. Pentru că da. Să nu mă lovesc de pietre. Vai. Cum se învârte caracterul ăsta. Oameni. Vai, îmi pare rău, oameni buni, dacă țip. S-a dus. Ok, hai că dăm. Nu se face. Îmi pare rău, nu, dacă s-a cam dus pe... Nu știu. E bine, destul de greu. Gata, în sfârșit. Bine, oameni buni! Iosif Georgina. Ok, Georgina, aparent o cheamă. Ce fată cute. Și pot să mă construiesc cum vreau. Ce câine arată sau arată. Ok. Și asta trebuie să le debloche, ok. Tare. Nu pare atât de horror jocul. Ok, bun. Cam acesta a fost jocul. Am vrut să vă arăt un pic din el. Scuzați dacă am peste 10 milenii de jocuri aici. Și am peste 10 milenii de jocuri aici și nici măcar nu știu cu ce să fac videoclip, așa că o să mai căutăm un joc pe care să-l instalăm și o să le vin după ce găsesc unul. Bun, oameni buni, am revenit. Vreau să-mi spuneți dacă recunoașteți acest joculeț și dacă am dat bani pentru el și dacă le-am dat. O să-i dăm drumul. Și bineînțeles că acest joculeț este pentru telefon, să nu credeți că este doar pentru laptop, Xbox, calculator, PC, etc. Bineînțeles că e pentru telefon. Eu, în general, nu am dat... în general, cred că am dat bani. Nu mai țin că dacă am dat bani, sper să nu. Și o să ne jucăm puțin mai diferit. Dar nu știu sigur.
Și o să vedem pe parcurs ce reușim să facem. O să revin imediat. Bine, guys, îmi pare rău că am pus atâtea stopuri, dar nu sunt singur în casă și da, povestea nu. Hai să dăm, pardon. Bine, never mind. Hai să dăm New Games și să vedem ce reușim să facem. Bine, asta fie. Ok, să dăm play și să vedem ce reușim să facem în episodul de azi. Luar astea. Hai să dăm drum. Vă las cu povestea. O să vorbesc cu cineva ca să rezolve problemele. Vă las cu povestea. Un foarte interesant. Ați înțeles că jocul e horror, dar nu foarte horror de speriat, să zic sincer, dar e horror. Știu sigur că e horror. Nu uitați să dați și voi un like și un subscribe la videoclip, pentru că asta o să fie ultimul videoclip. Pentru că asta o să fie ultimul videoclip. Pentru că asta o să fie ultimul joc pe care îl joc în videoclipul de azi. Așa că chiar o să vă rog să dați voi like și un subscribe. Uitați, asta sunt eu. Până o să mai văd ce da. Mamă, ce drăguță sunt. Uitați de mine. Uitați de mine. Uitați de mine, guys. Hai, mă, că nu sunt atât de urât. Sincer. Contra... Ah. Scuzați pentru lumina pe care nu o vedeți. Să vedeți ceva sus. Știu de ce? Am spart-o pentru că îmi dă ceva foarte important. Ce tare sunt? Nu știu că era ceva acolo. Dacă întrebați de ce nu vorbesc pe timpul, pe parcursul videoclipului, pentru că sunt foarte concentrat. Scuzați-mă că bă... Ce se întâmplă cu mine? Scuzați-mă că mă băi de atât de mult și că vorbesc atât de repede, dar sunt foarte concentrat și vreau să termin cât mai repede. Că sunt contrat timp și am și puține treabă prin casă. Prin cameră, că am zis că fac clip și nu prea am apucat și poveste lungă. Mare parte, știți cum e pe acasă. Cu trebuie, cu de-astea. Undeva trebuie să știi și voi că și voi aveți la rândul vostru. Trebuie. Fiecare dintre noi are treburile lor acasă. Nu poate mine să se la clipul meu sau să-mi dea like neapărat. Pentru că fiecare are treaba lui în casă, iar eu nu-i oblig să se uite la clipul meu. Dacă vor să se uite foarte bine, dacă nu, să rămână în treaba lui. Bineînțeles, vă zic încă o dată că sunt contract și chiar mă grăbesc să fac ceva.
O să fac video cum și am zis, bă. O să fac video cum și cu capet. Dacă am timp. Nu știu sigur. Dacă nu fac deloc. Voi vedea, pe timpul meu, ăla, nu știu. Am zis, după timp, nu știu. Da, încercăm să vedem ce trebuie. Vă promit că poate să arăt chiar, poate. Bineînțeles că le fac repede ca mai știu că și fac să așteptați, că vedeți mai multe despre joculețe și ce mi-e important în prima fază a jocului. Două ori. Și l-au pus. Am uitat de partea asta. Oricum a obosit caracterul. Poate pot să fac ceva cu nu vă ambalați la caracter. Să mă... ceva pe ele de... Ce sunt astea? Nu seama. Nu să zic cuvântul pe... Nu să zic cuvântul pe că... Era. Nu să zic cuvântul pe că colegii mei să vadă clipul ăsta la... Da? Am zis să ai în prima fază. No! Lăsați-mă! Lăsați-mă! Nu vreau să fac videoclipul foarte lung pentru că nu o să mi-l primească YouTube-ul, așa că o să mă opresc la o parte. Cred că o să mă opresc la partea asta. Nu o să mai stau mult pentru că trebuie să mă opresc. Stai și pap. Hello, micuțule. Te duci. Ce te lege, micuțule? Pentru că este și nouă săritura. Eee. Bun, băieți. Cred că aici ne oprim și noi cu clipul. Pentru că cel mai probabil am jucat destul pe ziua de azi. O să mai stăm și noi nițel pe aici să fac intro-ul de final. Finalul. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, share, la, ce mai trebuie, știți voi. Eu vă las, eu am fost Vali sau Alucard sau Viper, la, cum vreți să-mi spuneți. Și ne revedem data a viitoare sau viitoare. Ciao, guys.